O dama singură și fumează, atât mai bine. Bubico, ce-s mumos, mamă? De ce n-aș aprinde și eu una? Încă nu mi-e somn. Am uitat să-mi iau chibrituri. S-o rog pe mamița lui Bubi. Vă rog, dacă-mi permiteți să... Bubico, ce-s frumos, mamițico! Arhingherii, Bubico. Mulțumesc! Stai frumos, Bubico! Frumos că ți-l aveți, dar rău! A, și nu e rău, până se învață cu omul. Dar nu știți ce cu minte și deștept este și fidel. E bine, e ca un om, frate. Doar că nu vorbești. Unde-i Bubico? Nu e Bubico? Să-i dea mama băiețelului zahărem? Ține, iubesc de pe mamița, m? Bubicu, Bubicu! Madame,
Țineți-o să nu se dea la mine. Eu sunt nevricoș și nu știu ce aș fi în stare de frică. Vai de mine, cum crezi dumneata? Noi suntem băieți cu minți și bine crescuți. Noi nu suntem moșnici ca Bismarck, nu. Hai. Bismarck, al ofițerului Papatopoli. Cui place zăhărelul? Să-i dea mamicica băiețelului zăhărel? Mamicica lăptic băiatului. Ce-i cu Bismarck? Cine e? Un dulău de curte al ofițerului Papadopolini. Era să mi-l omoare pe Pupico. Papadopolina are o cățelușe. Zambilic. Foarte frumșică. Și-a de alături de mine. Suntem prieteni. Și dumnealui? Curte teribilă. Craiul de... Mizerabila de servitoare, o dobitoare. I-am spus când l-a dus dimineața afară. Că nu știi ce curat e. Zic, bagă de seamă să nu scape, să se ducă iar la Papadopolina, că-l rupe Bismarck. Bismarck. Dulăul ofițerului care șade cu chirie la ea. Eu nu știu ce făceam prin casă când auz afară chelălăituri și țipete. Strig, Bobico, unde-i băiatul? Alerg! Mi-l aduce dobitoaca pe brațe. Abia-l scoseseră ea și Papadopolina și soldatul ofițerului din gura dulăului. Ce să vezi? Tăvălit, leșinat și moale ca o cârmă. Zic, vai de mine! Moare! Moare băiatul! Ce-am pățit? Numai eu știu. Două săptămâni am zăcut. Am adus și doctor. Ah, dar în sfârșit, slavă Domnului, a scăpat. Mai merge la Zambilica băiatul? Să te mănânce Bismarck. Craiule! Coală, eu sunt nevricos să nu se dea la mine că... Nu, frate, vrea să se împrietenească. Așa e el. Simte cine-l iubește sau nu-l iubește? Simte cine-l iubește sau nu-l iubește? Serios, madam? Credeți că vrea să ne împrietenim? Firește, nu trage el la fitecine. Bravo, ia să-i dăm noi lui Bubico un bonbon. Bubico, Bubico, am luat să duc niște bomboane copilului unui prieten din provincie. Coță, coță! Vezi că v-ați împrietenit? Ia-l în brațe! Hai! Ia-l în brațe! Să-l... Vezi? Vezi că vrea să-l iei în brațe? Vrea? Mai să nu... Nu, să n-ai frică! Hai, hai tu! Hai tu, hai tu! Așa? Așa, așa, dar numai să nu mări că-l scap. Aș, nu vezi și prietenos e? Ce mamă! E
iubesc pe domnul, da? Da, ce să zic, ce mumos? De ce nu-l iei în brațe? El în brațe pe Fumico. Băiatul vrea în brațe la domnul. Bubico este copilul lui Garson și al Gigichii, care e la soră cu Zambilica Papadopolini. Ceea ce careva să zică însemnează că Zambilica este mătușa lui Bubico, după mamă. Mătușa lui Bubico? Zambilica. După mamă. Așa! Ai trădat-o careva să zică pe mamițica, Craiule! Mătușa Potai. Cine l-a supărat pe Bubico? Unde ești tu, Bismarck? Loro, vezi de Gheorghe să mai lase cai la pas. Bine, Conny. Mamița, că-ți dau bombonelul. Păi îi place bombonelul. Așa? Nu mai vrem zahărel de la mamița. Doamne, rău faceți că îl țineți așa aproape pe Bubico și acoperit așa în căldură, poate să turbeze. Să turbeze? Sigur, și așa aici, e prea cald. Să deschid geamul. Bine faci, să mai iasă fumul de țigară. Eu fi cald, cum zisești, să se mai răcorească. Să nu se sperie, madame, și să se ia de mine, că eu sunt nefricos. Aș, și-s mult la domnul, mamițo. Acum v-ați împrietenit? Vezi să nu-l scapi. Ce nu face sorul meu când e vorba de dumneata? Oh, domnișoară!
ți-a plăcut absurditățile dumnealor, auzi, dumneata. Iar Monșer?